Salutare! Arăt ca Moș Crăciun, imediat îmi crește barba până la țâțe. Reparăm astăzi un iPhone 14 Pro Max care zice că e muerto complet. Nu știu ce e cu el, nu pornește, are o spărtură, acopăr aici cu degetul, are o mică spărtură aici pe colț spatele, dar nimic deosebit. În rest arată bine. Am trecut înapoi la Mac, că n-am mai suportat Windows-ul ăla. Efectiv m-a scos din minți. Uh, Încă trebuie să mai folosesc, l-am aici printr-un remote desktop ca să-l puteți vedea și voi, așa arată. Da, singura chestie care mă mai leagă de el e softul ăsta meu de aici pentru power supply-uri și multimetre. Din păcate, e făcut, l-am făcut eu și e făcut pentru Windows. Nu prea mă pricep la partea de soft de Mac, dar sper să-i dau de cap și să-mi fac un soft care să meargă pe Mac și să scap de tot. Pentru că pentru scheme am Flex BV-ul lui Paul Daniels pentru Windows, am XZZ-ul care are client de Mac, deci totul e ok. Bun, și mi se vede camera de sus, peisaj. Bun, hai să revenim la telefonul nostru să vedem ce Dumnezeu are. Prima dată îl punem la alimentare, vedem aici USB supply-ul, să vedem ce se întâmplă când îl conectăm. Consumă 4 mA, pică la 0, 4, pică la 0 și tot așa, nu ne ajută cu nimica. Partea asta nu ne ajută, într-adevăr v-am mai zis, trimite lumea telefoane, nu trage nimic, așa zic. Nu trage nimic pe încărcare, aia chiar în partea de diagnoză nu ne este foarte utilă, cam la nimica. Important e să punem în loc de baterie o sursă din asta, să vedem atunci ce se întâmplă. Bun, ăsta e 14 Pro Max, cred că am luat bine. Troncă aici ceva, cred că se aude și la voi, merge uscătorul lângă mine. N-am ce să fac. Bun, am legat sursa, o vedem sus la PS1, să vedem ce se întâmplă aici. Nu se întâmplă nimica. Da, deci 4,1V, nu are niciun consum. Apăs butonul de power. Telefonul pare să pornească, interesant. Să punem o hârtie pe el, în caz că avem vreo față. Da, și vedem un boot normal. Ceea ce ne indică probabil o problemă cu încărcarea mai degrabă. Da, e o persoană aici. Avem touch. Numai un pic să mă uit un pic la ecran să vedem ce ne apare. Nimica, numai un băiat. Nu se vede nimic ciudat. Înseamnă că problema este legată de încărcare. Acum, eu sincer sper că au verificat portul de încărcare și nu fac minuni de astea, îl opresc. Bun, și hai să vedem. Să-i desfacem toate cele. Nu văd nimic în neregulă. Bateria asta arată groaznic. E flecită aici, vedeți? Ceva e dubios la ea. Da, cred că a fost să fi fost desfăcută de pe altul și forțat de aici cumva. Așa văd că s-ar putea îndoi în halul ăsta. Bun, hai că scot placa, caut să văd dacă am o altă carcasă de 14 Pro Max, încercăm în alta și revin. Ok, am aici o căzătură de carcasă, da,
Cred că e ok pentru scopul nostru. Ne interesează doar partea de încărcare dacă funcționează. Și asta e spartă toată. Da. Cred că e ok cât de cât, nici nu trebuie să conectez chiar toată asta. Îmi trebuia doar portul de jos, asta de aici, și haide să îl legăm la USB, să vedem ce se întâmplă, vedem acolo. Da, face tot așa 4 mA, 0, 4, 0, bun. Ne putem baza pe faptul că este o problemă din placă. Chiar mă gândeam că oamenii ăștia care mi le trimit le vin de la serviciuri totuși bune, serviciuri bune, nu telefoane bune, și ei le cam testează așa, vă dați seama, că nu aruncă cu banii la mine decât în caz de nevoie, în caz de necesitate. Bun, pun asta la loc și revin de sub microscop. Așa, hai să vedem ce se întâmplă, iar e topit, nu înțeleg cum le încălzesc, să le desfac, că de se topesc chestiile astea. Ori de ce? Nu-mi dau seama. În păcate va trebui să-i desfacem plăcile, pentru că chipul de încărcare este pe partea de sub chestia asta, nu sub shield, ci pe partea aia plăcii. Așa că îi desfac toți bureței. Am uitat șurubelul ăsta de care tot timpul uit. Și mi-amintesc când încerc să dezlipesc plăcile pe plită. Din păcate de dânsul, ceea ce e destul de nasol, pentru că mă încurcă. Desfacem plasticele astea de pe margine. Așa. Mă mai uit acolo să văd ce vedeți și voi. Da, cred că e ok. Bun, bun, bun. Așa. Deci asta jur că a fost mega încins. Se vede după cum arată shield-ul ăsta lui de pe spate. Nici o problemă că rămâne o bucată lipită aici. Bun, l-am desfăcut corect. Să facem și asta. Trebuia să-l încălzesc un pic, că mergea mult mai bine. Dacă e un pic cald. Așa. Trebuie astea două. Eno. Asta nici nu le mai refolosim, le aruncăm. Și așa placa arată bine, doar că e lovit aici, da? Se vede. Se vede, da? Se vede și pe filmare aici, așa. Acum la microscopul meu se vede mult mai bine, optic fiind. Destul de interesant. Hai să-i măsurăm totuși pinii ăștia, să vedem ce se întâmplă cu ei. Punem așa. Bun, și hai să deschidem un 14 Pro Max. 14 Pro Max Board View. Dacă se deschide astăzi, avem mare noroc. Dacă nu, nu mai avem mare noroc. Bun, îl rotim cu capul în jos și hai să vedem aici la baterie. Ne interesează pinii de clock și de date, da? Care se aici în partea asta. Asta este pinul de date care merge la chipul de încărcare, vedeți aici, și la PMIC. Și aici este chipul de clock care merge doar la PMIC. Bun. Slabe șanse să fie ceva în neregulă cu astea. Un pic să pornesc multimetru. Conectăm aici să vedeți și voi.
Da, deci îl vedeți sus. Nu înțeleg ce căcat are. Deci când vin cu microfonul în partea asta, ceva îl afectează. Bun, aici avem 433 și noi avem 469, e ok. Din coace avem 604, el are 528, deci e ok. Bun. Nu mai pierdem vremea. Desfacem plăcile și schimbăm chipul de încărcare. Pun pe pauză un pic, n-are rost să stăm, că o să dureze mult și revin. Bun, am desfăcut plăcile, le-am și curățat între timp. Microfonul încă face figuri în partea asta. Efectiv nu înțeleg de ce. 1, 2, 2, 2, 1, 2. Nu știu, cred că ceva e neregulă cu firul. Bun, deci asta este chipul de încărcare care îl vedem aici. O să luăm unul de pe altă placă, dar până atunci hai să-l desfacem. Am căutat în ligheanul meu cu plăci și am găsit înlocuitor. Bun. Cred că așa e clar la voi. Și la mine pare ok. Îl dăm jos asta. Orientarea e aici în partea asta. O să-i fac un semn ca să nu am aici pe schemă. Vreau să trag de el, da? Încă nu e pregătit. Acum e asta. Îmi tremură mâinile. Nu. Așa că voi fi un pic mai prevăzător. Așa, și hai să pregătim deci hai să pregătim placa. Voi folosi un pic de sacâz. Nu vreau să folosesc flox, că nu-mi prea place. Sacâzul ăsta se curăță mai ușor. Bun. Și punem un pic de pastă low melt. Doar ca să schimbăm aliajul ăsta, să-i dăm o tresă după aceea. Am lipit puțin și de condensator. Nu e problemă. Bun, cred că e ok. Hai să luăm o bucată de tresă aici folosită de la cum am folosit la placă. Sper că ne ajută. Cam jegoasă, dar cât să curățim aici e bun. Așa, bun. Și acum putem pur și simplu să folosim un bețigaș, pentru că acolo este doar sacâz. Da, am luat grosul. Mai a rămas un pic, așa că voi folosi mai degrabă niște burețel. Bun. Și îi dăm un pic de căldură. Și îi dăm cu burete. Mă interesează să iau sacâzul de aici dintre condensatorii ăștia. Tot a rămas acolo ceva câh. Mai dăm căldura. Încă un pic de căldură. Bun. Eu zic că este ok. Acum, aș vrea să măsor un pic pedurile sub pedurile astea de aici.
de sub chip. Vreau să mă asigur că nu avem probleme în partea aia. Așa că conectez aparatul de măsură. Am grăbit un pic. Mai băgăm o fisă. Îi dăm connect. Bun. Diode. Așa, și hai să pregătim și board view-ul. Asta trebuie rotit așa. Bun, și îl tragem aici un pic prea mult. Cred că am venit. Hai să vedem cum se vede. Windows Scan în microscop. Bun. Asta nu ne interesează porcările astea. Așa, și hai să facem câteva măsurători să vedem. Bun, deci proba pozitivă pe o masă. Și avem aici SOSOL-uri, care e ok. După aici avem 388, care e ok. Bun, ele vin la toate 5 padurile. Mai avem un 715 aici, e ok. 702 e ok. 1700 nu cred că îl măsoară aparatul ăsta. Bun, mi-apare OL. 401, 283. Dar vedeți că nu sunt chiar așa. Depinde cu ce aparate măsoară și ei. Depinde de starea plăcii, cât e de caldă. 401, da, ne uităm așa orientativ. 395, bun, aici trebuie să avem 2 de 311. Ok, 334, ok, 424, ok, 370, ok, 640, ok, 333, 573. Bun, aici avem 4 de 5 de 375, sunt ok, toate 5 sunt legate între ele. Ce mai avem sus aici? 455, e ok. Aici mai avem multe cu 384, e ok. Și asta 455 sunt toate. Bun, deci totul este ok acolo. Așa, scoatem placa asta, luăm donatoarea. Iată, am o placă donatoare de pe care am scos și procesor și toate cele. Bun, hai să revenim la microscop. Și să dăm jos chipul acesta. Aici nu mă interesează dacă îmi tremură mâna în mod deosebit. Hai să vedem ce e asta. Să sperăm că e un chip bun. Nu. Așa. Și hai să-i facem un reball la domnul chip. Așa, îl vedem bine. Punem un pic de sacâz. O bucățică chiar mică, mi-ar să așa, e ok. Luăm niște cositori de 183 de data asta. Îi facem bilele. Dacă ar vrea să se și topească. Bun, și dăm cu 183 pe el. Așa este ok. Bun. Și acum cu un burețel curățim bine pe domnul chip. Ok, începe iarăși să sune uscătorul. O să-mi pun din nou filtrul de noise cancel. Da, mai curățim un pic aici la chip. Bun, arată destul de ok. Îl întoarcem și pe partea altă și venim cu alt burețel curat. Așa. Așa. Aș fi vrut să-l întorc, dar nu pot cu mâna. Îl întoarcem cu penseta. Curățăm bine.
Îi dăm cu un pic de aer din popiță. Așa. Bun. Îl punem aici. Și acum așteptăm un pic. În primul rând să pun un noise suppression. Că avem un zgomot puternic de fond. Ok. Și acum așteptăm un pic să găsim un stencil. Ce este? iPhone 14. Bun. Stencil acquired. Așa, și să vedem care o fi. Dumnezeule sfinte. iPhone 14. Nu-mi dau seama. Speram așa ochiometric să-mi dau seama, dar nu-mi dau seama. Vedem, asta e. Pop, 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 pop. Asta e, l-am nimerit. E bun, e super mizerabil. Să-i dau o curățire. Tragem o pensulă. Un pic de alcool. Bun. Scuplăm. Bun. Și hai să vedem acum cum arată. Să viață, zici că e nou. Așa, și hai să luăm niște pastă de 183 de data asta. Bun. Trebuie un pic de hârtiuță, fiindcă este prea udă pasta. Sperăm că e suficient. Să vedem. Bun. Bun, bun, bun. Dăm un pic de aer cald. Facem bilele faine. Excelent. Așa. S-a întors și chipul, dar nu-i bain, un pic să-mi curăță stencilul. Să rămână curat. Așa, îl punem înapoi. Ca să avem unde îl căuta data viitoare. Și să vedem cum arată. Chipul nostru arată bine. Mai tragem un reflow. Bun. Aici am o mizerie mică. Așa, am reușit să prind. Și acum luăm placa noastră. Și lipim chipul pe dânsa. Să vedem cum vine. Vine, uite așa. Să-i dăm un pic mai multă căldură la aparat. Și acum ce nu-mi place mie. Flux. Punem flux. Pun mult, încerc cât mai puțin. Să nu se facă mizerie. Bun, și orientarea corectă este așa. Așa, oare reușim fără să-l ținem cu penseta? Ia să vedem. Vei, când zboară condensatorii ăștia, cum Dumnezeu. Bun. Mai dăm un pic de burătă. Să curățim mizeria aia de flux, deși este no clean. Non-RNA. Dar
Îmi place să rămână treaba bună. Ce? Se curăță la fel de bine ca fluxul. Bun. Eu zic că este ok. Acum ne mutăm înapoi și testăm dacă merge încărcarea doar cu placa de sus. Revin de sub cealaltă cameră. Bueno, hai să vedem. Deci, placa de jos radio INC aici nu ne interesează. Noi acum urmărim să reparăm, cum îi zice, încărcarea. Ca să testăm încărcarea nu ne trebuie niciun flex decât cel de încărcare, care este de aici, și ne trebuie bateria conectată. Dacă mi încarcă, eu sunt mulțumit și putem încheia acest video. Bineînțeles, eu după aceea va trebui să efectiv să-i fac ribol la placa de jos, să unesc plăcile, să mă asigur că restul telefonului merge, dar ăla nu este scopul videoului nostru de astăzi, ci scopul de astăzi este să reparăm încărcarea. Bun. Încerc să le fac cât mai scurte, că altfel e plictisare mare. Ne uităm sus la USB. Da, și vedem un cu totul alt comportament. Acum, bineînțeles că bateria asta este complet moartă. Mi-aș plăcut să am și ecranul să vedem ce ne arată. Da, dar vedem scărița aceea normală la o încărcare. Consumul tot urcă. Bun. 700 de miliamperi la 5 volți. La un moment dat ar trebui să sară la 9 volți, dar nu cred că prindem noi momentul. Nu știu dacă îl prindem. Hai să încercăm să-i punem un pic ecranul. Să-i desconectez bateria. Nu știu dacă mă descurc. Placa stă foarte prost așa. Asta mi-a ieșit. Nu știu dacă mi-a ieșit portul de încărcare. Hai să încercăm acum să-i prindem bateria. Așa, să vedem ce se întâmplă. Da? Și avem semnul de încărcare. Deci în momentul ăsta tensiunea de acolo nu e trasă de telefon să buteze, telefonul încă e oprit. Bine că nu merge butonul când e legat butonul de power. Dar putem aștepta un pic să vedem ce se întâmplă. La un moment dat ar trebui să buteze. Pun un pic pe pauză să nu stăm foarte mult. Da, și uite că a luat-o. Trebuie să acoperă ecranul, că era poza unui domn. Mai bineînțeles că telefonul se va reporni la fiecare 3 minute, că îi lipsesc toți senzorii. Nu chiar toți, dar unii lipsesc. Țineți minte, placa radio e încă aici, deci telefonul pornește bine, mersi, și fără ea. Bineînțeles că nu are baseband. Da, touch avem. E 1% bateria. Nu știu dacă are rost să mai așteptăm, că nu cred că va urca foarte repede. Da, cam asta este. Nu, evident, comportamentul e total diferit decât înainte. Încărcarea merge, o vedem și noi de acolo. Se va încărca încet până ajunge la câteva procente, apoi va trebui să negocieze la 9 volt și să o ia mai rapid. Bun. Cam asta a fost video de astăzi despre cum reparăm încărcarea la un 14 Pro Max. Sper că v-a plăcut, dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o și ne vedem data viitoare. Salut!